Noaptea grea, sub cer întunecat, pe podul vechi, cu inima înfruntat, stătea un împărat în gând adânc, căutând un semn din cerul sfânt. Și printre nori o lumină s-a ivit, o cruce vie în aur strălucit, iar peste lume s-a auzit cuvânt: prin acest semn vei fi biruitor. La răsărit de soare, pe scuturii s-a scris semnul lui Hristos, legământ promis. Iar peste Tibru, în ziua hotărâtă, s-a schimbat istoria. O lume renăscută. Din sânge și teamă s-a ridicat pace, din întuneric lumină ce nu tace. Prigoana veche a fost oprită, iar credința liberă în lume primită. Sub semnul crucii voi merge înainte, nu prin putere, nici prin sabie fierbinte, ci prin credință și voia Ta. Doamne, condu-mă în biruința Ta. Punte, rugăciune, liniștit, scrie, Doamne, semnul Tău în mine, nu pe scut de bronz, ci în inimă și sine. Fă-mă purtător de lumină vie, ca-n vremuri grele să nu se stingă în mine. Prin cruce s-a deschis un drum spre răsărit și spre neamuri acum. O viziune a schimbat istoria și lumina a pășit victoria. Sub semnul crucii voi merge înainte, nu prin putere, nici prin sabie fierbinte, ci prin credință și voia Ta. Doamne, condu-mă în biruința Ta. În noaptea grea, sub cer întunecat, pe podul vechi, cu inima înfruntat, stătea un împărat în gând adânc, căutând un semn din cerul sfânt. Și printre nori o lumină s-a ivit, o cruce vie în
iar peste lume s-a auzit cuvânt. Prin acest semn vei fi biruitor în luptă. Sub semnul crucii voi merge înainte, nu prin putere, nici prin sabie fierbinte, ci prin credință și voia Ta. Doamne, condu-mă în biruința Ta. La răsărit de soare pe scuturii s-a scris semnul lui Hristos, legământ promis. Iar peste Tibru, în ziua hotărâtă, s-a schimbat istoria, o lume renăscută. Din sânge și teamă s-a ridicat pace, din întuneric lumină ce nu tace. Prigoana veche a fost oprită, iar credința liberă În lume primită. sub semnul crucii voi merge înainte, nu prin putere, nici prin sabie fierbinte, ci prin credință și voia Ta. Doamne, condu-mă în biruința Ta. Munte, rugăciune, liniștit, Scrie, Doamne, semnul Tău în mine, nu pe scut de bronz, ci în inimă și sine. Fă-mă purtător de lumină vie, ca-n vremuri grele să nu se stingă în mine. prin cruce s-a deschis un drum spre răsărit și spre neamuri acum. O viziune a schimbat istoria. Și în lumină a pășit victoria. Sub semnul crucii voi merge înainte, nu prin putere, nici prin sabie fierbinte, ci prin credință și voia Ta. Doamne, condu-mă în biruința Ta. În noaptea grea, sub cer întunecat, pe podul vechi, cu inima înfruntat, stătea un împărat în gând adânc, căutând un semn din cerul sfânt. Și printre nori o lumină s-a ivit, o cruce vie în aur strălucit, iar peste lume s-a auzit cuvânt. Prin acest semn vei fi biruitor în luptă. Sub semnul crucii voi merge înainte, nu prin putere, nici prin sabie fierbinte, ci prin credință și voia Ta. Doamne,
scuturii s-a scris semnul lui Hristos, legământ promis, iar peste Tibru, în ziua hotărâtă, s-a schimbat istoria. O lume renăscută. Din sânge și teamă s-a ridicat pace, din întuneric lumină ce nu tace. Prigoana veche a fost oprită, iar credința liberă în lume primită. Sub semnul crucii voi merge înainte, nu prin putere, nici prin sabie fierbinte, ci prin credință și voia Ta. Doamne, condu-mă în biruința Ta. Punte, rugăciune, liniștit, Scrie, Doamne, semnul Tău în mine, nu pe scut de bronz, ci în inimă și sine. Fă-mă purtător de lumină vie, ca-n vremuri grele să nu se stingă în mine. prin cruce s-a deschis un drum spre răsărit și spre neamuri acum. O viziune a schimbat istoria Și lumina a pășit victoria. sub semnul crucii voi merge înainte, nu prin putere, nici prin sabie fierbinte, ci prin credință și voia Ta. Doamne, condu-mă în biruința Ta. În noaptea grea, sub cer întunecat, pe podul vechi, cu inima înfruntat, stătea un împărat în gând adânc, căutând un semn din cerul sfânt. Și printre nori o lumină s-a ivit, o cruce vie în aur strălucit, iar peste lume s-a auzit cuvânt. Prin acest semn vei fi biruitor. Sub semnul crucii voi merge înainte, nu prin putere, nici prin sabie fierbinte, ci prin credință și voia Ta. Doamne, condu-mă în biruința Ta. La răsărit de soare, pe scuturii s-a scris semnul lui Hristos, legământ promis, iar peste Tibru, în ziua hotărâtă, s-a schimbat istoria. O lume renăscută. Din sânge și teamă s-a ridicat pace, din întuneric lumină ce nu tace. Prigoana veche a fost oprită, iar credința liberă
născut de bronz, ci în inimă și sine, fă-mă purtător de lumină vie, ca-n vremuri grele să nu se stingă în mine. Prin cruce s-a deschis un drum spre răsărit și spre neamuri acum. O viziune a schimbat istoria Și lumina a pășit victoria.